Golf 5 GTI 2.0. Oh! Uite motorul. Uite o problemă. Dintele mi se pauză gaură. E jos. Salutare și bine ați venit! Azi avem un Golf GTI cu probleme la turbo, la galerie, la... nu știu. Acolo, pe la galerie, e ceva în zona... turbine. Da. Dar până una alta, Aline, vii să ne arăți un pic diferența între un tampon uzat și un tampon nou de la Febi? Păi eu îl provesc pe la vechi, pe la nou. Chiar. Chiar. Asta se mișcă așa și poți să faci treaba asta și poți să faci așa, să ating aici. Băi, nebunit! Ori am eu prea multă putere, ori ăsta prea uzat. Băi, nebunit! Așa. Și aici. Băi, încerci tu? Și când cauciucul de aici atinge fierul, vibrațiile la motor se transmite în caroserie și în scaunul șoferului. Deci trebuie să înlocuim spolul la motor când se uzează. Păi și oamenii cum simt în mașină? Vibrații. Da? Da, vibrații sau la serviciu se verifică. Dacă cauciucul de aici a atins jos, trebuie înlocuit 100%, chiar dacă nu se simt vibrații atât de grave. Dar trebuie să înlocuiți toți. Deci la pornire poți să... Și la pornire și la diesel oare în special? Și la benzină. Adică același suport și la benzină și la diesel, dacă trece de, nu știu, 10 ani, se poate înlocui și la benzină fără nicio problemă. Adică nu e neapărat de la vibrații, și de la vechime se poate uza. Ok. Trebuie verificat. Lana, deci din când în când, noi găsim super multe tampoane, sincer, noi, originale, la mașini de 150, 180, 200 de mii de kilometri. Deci cel mai bine puneți un tampon nou și hai să băgăm mașina. Ce vrei, am mâncat ceva? Păi tu mai ce mănânci? Doar din când în când. Deci avem un Golf 5 GTI. Tu la trecut am avut un Passat cu motor de Golf 5 GTI. Așa, care problema e în felul următor. Are prezoanele la evacuare stricate, filetele, închiloase. Turbina e pe spatele mașinii, pe spatele motorului, nu pe spatele motorului. Este foarte greu de accesat. Și varianta ar fi dată jos chiloasa și făcut filetele. Sau varianta ar fi dată jos turbina și încercat și făcut filetele pe mașină. Clientul mi-a sugerat să încerc să rezolvăm problema pe mașină, pentru că din punct de vedere financiar nu își permite omul să facem mașina bucăți. Corect. Și Vale va încerca, așa, să facem filetul pe mașină. Cam asta e vorba. Ne apucăm de treabă? Ne apucăm. Hai să dăm o gură de cafea. Ne oare pe admisie, nu se joc. Cred că noi ne burla la cotă cu admisie are el. Ce avem noi aici? E cu dejun. O pungă într-o pungă. Nu cred. Tata. Nu cred. Deci asta e o zi specială. Deci nu cred. Ba da? Hai la asta, că nu ți arăt. Chiar vrei să vezi ce am aici? Normal că vreau, că am o bănuială. Poți să transmiți prin cameră ce fel miroase? Mirosul? Miroase. Miroase. Să vezi cum se miroase. Miroase cauciuc, nu. Exact. Fix ca cauciuc nu miroase. Și arată nou, dar parcă e nou. Așa. Ce avem aici? Avem o aripă de mașină. Ia uite-mă. Da, așa, da. Nu? Da. Două aripi de mașină. Ia uite. Mașină cu două aripi. Avion. Ai auzit de ce, bă? Ăștia mari. Am plecat la Nu stă loc. rău. Nu stă rău. Dă și o suliță.
Ia uite un Batman. Ai, da. Batman, nu? Ia uite. A venit Batman. A venit clasa 4. Admisie, baterie, instalație electrică, furtune și mai vedem pe traseu. Dar ăsta trebuie sigur. Auzi, asta are și bec în ea, lampa sau e fără? E fără, e varianta întuneric. Deci cum vede aerul să intre în motor dacă nu are lumină? E îndrumat de miros. Ah, corect. La vecin, ce avem la vecin? Cu o sticlă? Nu e aici. Azi e ziua de vaguri. Tu Da. ai Skoda, Volică, Skoda. Volkswagen, Skoda. Dragoș, Audi. Audi. Și Aline în concediu. Ce ai tu la Skoda? S-au înlocuit tampoanele de la motor. Așa, s-au înlocuit tampoanele? S-au înlocuit tampoanele, bucșele alea din punte. Aha, adică tamponul de jos. Antibalans. Antibalans. Se înlocuiește furtunul de retur de la vasul de expansiune. Garniturica de la EGR, de la clapetă. Da, deci mărunțișuri. Da. Bine, tampoanele nu sunt chiar mărunțișuri, dar Și o nu revizie. sunt defecte, sunt mici. Da. Exact. E jos. Din coace la Dragoș și Gheorghe. Bine, nu acum, urmează. 3, 2, 1. Hai, treabă niște pistoale. Bine, Dragoș aici de față a prins din gama VAG Audi. Da. Nu pentru că el are Audi. Am prins la bambun, da. Treabă cu ea. How are you doing? Iulica a venit să facă CTC-ul în spate. La ce? Yeah. Avem aici Aha, torpedoul de la X3 lui Iulica, care s-a reparat. Iși, cum ar veni. Iși. Da, să deschide, bă. Da, mă, e la Și vezi față. că are și de asta amortizor, adică nu-ți cade în cap să te lovească. Înțeles. Da, mai lipsește să-l punem pe mașină. Scoate-l mâini, n-am apucat. Păi nu Nu, trebuie. păi nu, că avem aici spionul și de-aia de așa. Ce? Ha? Da, A venit Iulica să facă CTC-ul, nu i-a plăcut și acum mă bag în ședință. a venit supracontrol. Bilete, să bun și pentru. Să o facă Dragoș și să... s-a întors înapoi, s-a dus la piese. N-am apucat să aflu ce face la Audi, așa că ne-am întors la Vălică, Da. care a reușit să dea jos pe aici tot. Și acum am să dea jos partea electrică aici. Ultima chestie. Da, turbina pe unde o scos? Tot pe jos? Da, pe jos. Tot e pe jos, mare parte, de aici încolo. Desfacem pivotul, planetara, tampon antibalans și semipuntea. Semi-puntea? Da, Adică... nu puntea toată, semi, că e o semi-parte. O mică parte. Dragoș și tu la piese, dar Wisam, ce se întâmplă la această mașină? Se înlocuiesc niște discuri și clopți. Atât? Momentan. Și dincolo ce vedem cu cafeliță, Bună dimineața. adică... Desface semipuntea. Mai jos semipunte, care e... A, cineva n-a fost cu minte.
Să scoatem mufele. Opa, Uite motorul. uite o problemă. Dintele mi se pauză gaură. E răpt înăuntru. Ah, deci încă unul rupt. A fost cineva cu foarte mare simț de răspunde, nu fi rău, deci. Simț de răspunde, nu mi-e. Noi desfacem întâi suportul de turpiră după blocul motor, care are două șuruburi de 13. Aha. Și după aia mai vorbim. Ok. Ideea e că întâi o să desfacem după evacuare și după aia desfacem apa, că o să facem duș aici împreună. Oh, da. Bine, nu împreună. Separat. Se vede ceva, capitane? Da. Țărm. Cum desfaci efectiv un prezon de la galerie? Da, care nu-i strâns. Păi, de ce o dăm jos? Asta e pus de proprietar. Mai ai șuroade pe aici pe sus? Partea de sus nu, acum partea de jos. Cred că desfacem pe jos, nu ne mai chinuim. Gata, renunț? Da. Duci la porter? Desfac turul de la turbină. Acum trebuie să dăm drumul la ulei. Arată impecabil. Da? Praf. Impecabil de praf. Deci nu, diesel, mașină. Da, diesel pe benzină. Ferească Dumnezeu. La un GTI să ai uleiul așa. Și să-mi spui că mașina ta e pe benzină. Consider o mașină uzată. Deci acum desfacem returul de la turbo de ulei, care are două șuruburi de două culori. Asta este returul sau turul? Turul. Turul de la apă. Garnitura asta a ars. Vezi? Ia asta. Și acum trebuie să zici că acolo ai de făcut filet? Nu știu. Ah. Eu cred că nu am de făcut, eu cred că am de băgat niște pretoane. Așa am feeling. Ce? Ah, ok.
Da. Bogdan! Pentru că mi-a menționat după ce dau jos turbina să-i verific turbina dacă este udată. Și este udată, trebuie reparată. Bă, dar ăștia mereu vin când avem o... Când aude de o piesă, Da, în momentul ăsta e ciudățel. că avem mai multe, Tu îți dai seama că se gândește lumea, bă, au vorbit cu ea cu fierul să treacă la ora 13 și 19. Păi și tu, care e ideea? N-ar fi mai bine să meargă direct să o rezolve sau... păi vine și ia turbina și o repară. O duce pe ea în mână, că e dată jos. Să vede ceva lovit pe acolo? Nu, pare că totul e în regulă. E de desfăcut sau desfăcut normal, nu? Doar că nu erau foarte strânse. Da. E normal să se desfacă ușor, să nu fie strânse, pentru că era garnitura de evacuare arsă. Fiind arsă, distanța ei nu mai e aceeași. Și automat s-a slăbit. Contează și jumătate de milimetru. Da, normal. Problema nu e. Problema a fost de la garnitură, nu de la... Bine, când a avut șurub acolo și s-a desfăcut sau cineva a umblat și nu l-a pus sau ce s-a întâmplat, nu știu, dar garnitura s-a ars și automat n-a mai fost strânsă și a scăpat gazul. Asta e toată problema. Nu e file stricat, nu e nimic de genul ăla. Filul nu se strică singur. Se strică tot de la... Da, l-a strâns. Ea nu era acolo umblat. O să curăț evacuarea bine planul, o să-i pun un prezon acolo mai lung un pic și o să rezolv problema, dar nu are niciun fire stricat. Dar, în schimb, turbina are joc axial, a venit clientul, i-am prezentat turbina și acum a plecat pe ea să o ducă la reparat. Eu o să pregătesc terenul și după aia montăm turbina. Garnitura de la Pentru noi a trecut câteva săptămâni, în timp a trecut o secundă și ne-am întors cu turbina nouă refăcută, rearanjată. Ele cu bănuțul ăsta parcă aveam probleme în ele, nu? Începea să zace. nu, joacă și la una nouă, dar e vorba că se crapă garniturile, galeria. Au avut și fisurate de astea. Adică când nu acționez acum, bine, nu pot eu. Nici chiar. Vezi? Joacă oricum, da. Spălătorie? Un pic așa. Atât. Una. Atât, stai așa. Hai că nu pot să țin, că țin cu vârful degetelor. Gata. Ok, merge bine și asta. Următorul. Salut! Salut! Uite, așa te uiți la mecanic când lucrezi. Din ochii lui te uiți. Da, direct. Din ochi te vrăjești. Deci acolo am pus. Acolo am pus. Acolo am pus. Și mai am la ultimul.
E jos. Hai mă, ieși. Ia. Asta vine peste bătonul de apă și asta e sprintele lui puse. Dar chiar e ambițioasă treaba asta aici. E foarte departe de gaură. Și tot departe de gaură. Nu înțeleg de ce. Deci, lovește în prezoane? Da. Vărica a pus prezoane noi. Că erau vai mama lor. Dar trebuie să treacă peste ele sus. Să le trecem peste ele sus. A trecut aici și a trecut și aici. Ia să vedem acum pe gaură cum e. Deci a trecut la 1. Ceva se vede pe acolo, dar nu văd eu. Eu nu pot să mă bag chiar în sufletul lui Vali. Lovește fix în astea de aici. Prea lungi. Momentul adevărului. Uite-te la oglindă. Se vede nici șurubul decupat, la șurub. Decupat, decupat acolo. Ok, e decupătura. Uite acolo decupătura. Și mai e una partentă, dar nu pot eu să arăt. Ai adaptat-o cum ar veni. Da, este foarte important. Să o montăm pe mașină înapoi. Dacă o scoți, temperatura ta, toată va pleca în sus. Pe aici trece traseul de admisie și îl va încălzi grav. Și recomandarea, nu da jos. Aerul lui ca lumea. Foarte important. Această mașină chiar e. Gata. Bun, deci una dintre problemele de la Volkswagen, după kilometri și ani, sunt aceste două teori. Mai cu seamă ăsta de sus care e de retur, care, fiind cop și vechi, este bine să le schimbăm preventiv înainte de a se rupe ele. Aici se rupe. Plus că aici unde etanșează pouring înăuntru, la fel nu mai începe să piardă antigel și pe acolo. Deci ai protecție odată aia de fabrică Standard. și încă una de la kitul ăsta. Da. Deci turbina se descarcă așa, se duce înăuntru, ce? Într-o cutie? Da, e aici o boxă și facem o boxă. Cutie de rezonanță. Uite-l acolo. Acolo e. Până acolo. Deci chestia ca să se audă... Să se audă. Că ai mașină.
Pipi face pic. Pipi? Pipi pe antigel. Antigel? Da. De la turbină, de la răcire? Da, a rămas de seara, gata, știu. E unul nestrâns. Aspirația. Dar are pe sunete. Ia. Golf 5 GTI 2.0. Oh! Așa, nenea Vali, zi de Golful ăsta GTI. Că e o mașină de buget. Este, da. Este rapidă. Da. Nu e excesiv de scump de întreținut. Nu. Mă refer la revizii, ulei, filtre, plăcuțe, amortizoare uzuale. Da, clar, nu e. Ce probleme, în afară de cele de revizii mai mici sau mai mari, ce probleme au mașinile astea, din ce știi tu? La care să fii atent? Sau... Păi, în primul rând, cel mai important lucru este revizia întotdeauna. Revin la același lucru care l-am mai spus. Revizia de filtre și ulei este foarte importantă. Revizia la motor, făcută până în 10.000 maxim. Cri, liniște. Da? Distribuția la timp schimbată. Cum e la asta? Distribuția scumpă, dificilă? Nu. Doar că e pe curea, pe partea unde trebuie să fie, dar între axe e un lanț, o patină, un întinzător și un variator. Deci asta nu variază din lanț, variază din variator. Da. Depinde de exploatarea mașinii, poate să țină 200.000 variatorul, depășește uneori, adică nu e o regulă. Ca și viața. Distribuția când o faci la curea, trebuie să o faci și la lanț sau merge una la două? Nu merge la niciuna. Distribuția la variator, posibil să ajungi undeva să o faci peste 200.000. Gen cu patină, cu curea, cu tot, dar nu e o regulă, depinde. Poți să schimbi și la 250.000, poți să schimbi. Dar curea o schimbi la, nu știu, 60.000. Intervalul care ți-l dă producătorul pe mașină. Care trebuie să respecti 90.000 sau 60.000, nu știu cât e la un program cât ne dă la asta. Deci o distribuție nu foarte nasoală? Nu, chiar nu e. Probleme, gen cum ai schimbat cuplele alea. Da, alea de apă le-am schimbat pentru că sunt coapte, îmbătrânite și sunt... S-au rupt la multe mașini. Sunt predispus, am pățit când lucram la mașină, mi se spargă mie în față, să sară apă, antigel, clocotit, fiert și îți dai seama că am considerat să le schimbăm. Am vorbit cu proprietarul și a fost de acord. Așa, revizia la cutie. Ok, DSG. E foarte important, foarte important. Și în rest, exploatare corectă la rece la mașină, în primul rând. Fără ture mari la rece. Deci să aștept să încălzească uleiul. Exact. Un ulei bun. În rest e un Golf 5, restul în jurul lui. Cu problemele de macarale, geamuri, închidere, de-astea uzuale. Uzuale normal, nu e nimic special. Restul, din jur. Dar pe partea de motor nu, n-am nimic de comentat. Asta e o variantă de motor foarte ok, bun, generația asta. Acestea fiind spuse, se pare că GT-ul și-a recuperat cei 200 de cai? 200 plus. 200 plus? O lăsăm așa cu plus și atât? Perfect. Păi lăsăm omului două coferițe de la OMV. Hai că o să vadă el. O să vadă el pe clip, probabil, nu? Unde sunt. O să le descopere. Pe ăsta nu îl ascundem, că e al nostru. Trebuie să mândrească cu el. Băi, ești nebun, așa rezistent? Bum! Ce-o mai urma, mă, Rareș? Nu știm ce urmează,
dar știm așa. În partea asta puteți să vă abonați și în partea asta, sigur, aveți 2 clipuri super tare pe care nu le-ați văzut până acum și ne vedem în episodul următor. Pa, pa!